Ceasul este 21:32 de minute. Iar în continuare îl voi suna pe Viorel. Alo! Salut, ce faci? Ești acasă? Da, unde ești? Și eu sunt Burdujeni, aștept în Interregiu 1837, Iași, Timișoara Nord. Păi nu știu, plec la 3 ani, mai stau 5 minute și plec, probabil. Păi teoretic trebuie să plece la 21:49 din stația Suceava, dar îți dai seama că trebuie să ajung înainte de ora asta în Suceava. Înțelegi? Și ce faci după? Și după aia, vine trenul. Stai că vine trenul. Ține-mi o leacă baică să mă dau jos. Stai așa, mersi. Pune-i cricul puțin. Pune-i cricul. Gata, mersi. Așa. Altceva ce mai zici? Aoleu, ce grav. Da. Păi na, nu știu, nu doare pieptul. E nașpa. Și după aia mai stai prin par? Nu mai stai, nu? Eram sigur. Vrei să auzi trenul cum vine? Nu, e foarte cald, deci e caniculă puțin. Da, păi eu sunt la mânică scurtă, cu mânică lungă. Înțelegi? Cred că are abateri, că vine cam încet în gară. Observi? Da. Da. Intră pe abatere, nu pe fir fals. Fir fals înseamnă că merge pe sens opus. El vine pe fir normal și intră pe abatere pe linia 3. Aha. Bine, fir fals e greșit zis, normal zice fir banalizat. Da, înțelegi? Cam asta e situația. Nu, nici nu am căutat cu cine să caut teama de licență, în puii mei. Da, mă, frec, nu ia licență. Da, bine, eu trebuie să-mi aleg și ea să confirme. Acum ți-o zici știi asta? E perfect atunci. Că, e mișto. Stai, taci o leacă 10 secunde ca să treacă locomotiva. Bă, acum depinde. Ai auzit? Asta e lunguță, are ceva vagoane. Tren Interregiu 1837, Iași, Timișoara Nord, tras de locomotiva electrică 40114 a depoului Cluj. Și s-a dus, așa. Păi nu, eu sunt la pasarelă, acum intru în gară el. Da. Interesant. Sunt cu agent Alex, care a filmat în 3D el. Cu camera. Are camere 3D cu 2 obiective, e șmecher, e bazat. Da, nu zic câteodată pe el, că după aia iar și mă bate. Adică... Păi na, oricum, o sumă așa din multe cifre. Da, și cam asta e faza. Na, altceva ce mai zici? Fain, eu mi-am făcut azi pana, așa mi-a și bike-ul mai exact. Fain, nu? Na, hai că te-am lăsat.
Bine, atunci, asta la vista. Pa, pa.